Hello, lume, sunt Cristian și azi o să jucăm Headball, un joc nou, cum vedeți și voi, e aproape 1 ceasul. Nu știu la ce oră o să apară, dar cred că tot noaptea. Vedeți că pot să mișc ecranul cum dă din tabletă. Dă mai încet. Uite, vedeți? Sezon. Start match. Amator. Am bani. Ce să-mi aleg? Deja mi l-am ales. Oricum alegerea cel mai bună. Aolea. Puf. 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 Gol, frate. Îmi dă super putere. Ah. Am înghețat. Nu, intră în poartă. Atac galben, ați văzut și m-a înghețat. M-am făcut invizibil acolo. Ia, frate. Trebuie să nu se vadă în video cu lag. Puf. Bine, nu are așa de mult lag. Are puțin. E mișto că pot să comentez. Nu. Ați dat din greșeală să ies. Tomor. Da, ce frate. Da, gata. Da, acum avem o reclamă, să pun pe pauză. Gata, îmi dă skip video. Următorul match. Eu vreau să joc cu o fată. Sunt multe fete. Tot cu un băiat. Freeze nu vreau. Poate o să dau pe extra time și freeze ball. Puf. Bă, da, mă băgăm asta mai. Șutul meu puternic. Gol. Eu doar stau pe loc.
la sfârșit o să dau time. Extra time, să ne mai dea. Dar uite, frate, nu vrea să miște. Gata, gol. S-a făcut invizibil. El nu are nicio putere. Aoleu. Dăm. Puf. Puf. Bine dat. Am dat-o bine pe aia. Gol, mă. Ești, mă. Puf. Mești? Degeaba mi-am dat-o și mi-am consumat și tot alea. Ha, ha, ha. Puf. Aha. Am câștigat-o și pe asta. Iarăși vine o reclamă. Da. Oh my god. Face fițe. Facem și o poză. Dăm pe X. Așa. Ne jucăm cu unul. Good luck. Tot pasările bag. Mie îmi place cel mai mult. Uite-ți cum e scris, ha, ha, ha. Vedeți? Și după dacă pui se mișcă așa. Gol, frate. Uf. I-am dat eu. Mai așa îi dau eu gol. Stau pe loc, nu mai mișc așa. Tuf, tuf, puf, puf. O, bine dat. Puf. El mai are două. A fost invizibil, fraierul. Ești, mă. Am dat gol, chiar dacă e invizibil. Încă 30 de secunde. Deci nu trebuie să mai chinui, că... Fac praf. Uite și voi ce fac urâtul ăsta. Mi-a băgat de aia. Bar n-are cum să se apere de astea. Eu da. Ha, ha, ha. Cred că vrea el să-mi dea gol, știți? Lucky.
Eu nici nu sunt atent la joc. Nici mă... Da, că nici nu-mi dă gol, fraierul, își dă el. Vedeți, uite, îi mai dă un gol. Aia, n-am apucat. Am bătut. Hai să ne ducem acasă. Ducem acasă. Dăm la bec. Ce mișto îmi place, mișto melodia asta. Trăm la store. Nu, bine, asta e de facto. E free. Sincer să zic, știu pe urâtul ăsta. Sincer să zic, strânge bani pentru Ronaldo, dacă este Messi. Este Bill sau Neymar. Cred că e un tricol al meu. Să vedem. Uite, asta cu Spania. Nu cred că ar de România. Să vedem, poate ar de România. Nu știu cât de praf sunt astea. Ok. Dăm o mască, o mască vroiam. Mască. Nu avem mască. Ia ochelari. Nu vreau ochelari. Și puteri. Nu vreau puteri. Hai să luăm o șapcă. Șapcuță. De asta s-ar potrivi bine. Șapcuță. Hai să luăm și niște ochelari. Îl luăm pe ăștia. Hai vedem la alții. Ochelari arată bine. Parcă pălăria am luat-o pe asta. Greșeală. Am văzut pălăria. Și dăm back. Bă, glumești? Să joci cu minge și primești bani. Mi-am dat în stări în greșeală. Nu știu ce vreți mai fac eu aici. Ce putem luat? Hai până la Adidas, dacă niște Adidas mișto. Ce Adidas și cumpărăm noi. Uite, ăștia sunt buni. Îi luăm pe ăștia. Nu. Ăștia. Se potrivesc mult. Ok, și asta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și ne revedem data viitoare. Bye!